Bine ați venit la o nouă întâlnire cu noi. Ne bucură că sunteți alături de Cenaclu Armonii Carpatine, ceea ce ne îndreptățește să credem că v-am trezit interesul. Să știți că în pregătirea fiecarei manifestări, atât domnul Perniu și grupul său Armonia, cât și eu, ca redactor șef al revistei Carpatica și scriitorii care vor apărea în fața dumneavoastră, întotdeauna ne dăm interesul ca fiecare ediție să aibă ceva deosebit. Iar fidelii sunt sigur că au remarcat faptul că toate manifestările, toate edițiile Cenaclului Armonii Carpatine, deși evident are toate același format, cum este și firesc, adică acea succesiune între muzică și literatură, fiecare ediție a fost diferită de precedenta. Și cea de astăzi are câteva aspecte inedite pe care le veți descoperi pe parcursul desfășurării acestei. Cui nu-i place dragostea, hei, hai, șa-la-la-la-la, Dumnezeu să nu-i o dea, hei, hai, la-la-la-la-la. Să-mi o deie numai bine, la-la-la-la-la, coștiu din copilărie, la-la-la-la-la. Din copilăria mea, hei, hai, la-la-la-la-la, am știut ce-i dragostea, hei, hai, la-la-la-la-la. Nici acum nu mi-e urâtă, la-la-la-la-la, numai vremea mi-e trecută, la-la-la-la-la. Măi, băiete, copil prost, hei, hai, la-la-la-la-la, spunea seară unde ai fost, hei, hai, la-la-la-la-la. Unde am fost, am trăit bine, la-la-la-la-la, cu mândruța lângă mine, la-la-la-la-la-la. Măi, băiete, prostule, hei, hai, la-la-la-la-la, nu-ți mai pierde nopțile, hei, hai, la-la-la-la-la. Nu-ți mai pierde nopțile, la-la-la-la-la-la, pe la toate porțile, la-la-la-la-la-la. Că porțile sunt cuiate, hei, hai, la-la-la-la-la, și mândruțele sculcate, hei, hai, la-la-la-la-la. Nu mai la mândruța mea, la-la-la-la-la-la, arde lampa ca și-o stea, la-la-la-la-la-la, arde lampa ca și-o stea, la-la-la-la-la-la, că știe că me la ea, la-la-la-la-la-la. Vreau să rămân în aceeași temă a versurilor pe care le-am auzit înainte, cântate, și să vă citesc câteva dintre creațiile mele. Speranță. Te iubesc, ești sufletul pereche, senin de privire și floare la ureche, te iubesc, aduci plăcerea clipei, sărutul dimineței din ochii caliopei. Te iubesc, ești zâna din poveste, iubire, ceri de suflet și de priveliște, te iubesc ca nopți cu lună plină, mironosiță în trup de felină. Te iubesc, ești vis frumos de noapte, cer luminat de licurici și șoapte. Te iubesc ca pe un blestem de soartă, univers nemărginit ținut la poartă. Te iubesc, ești un izvor de fericire, provoci dureri, dar și dorință de iubire. Te iubesc ca trist Ovidiu la datorie, podoaba vieții și dar pentru beție. Te iubesc, ești infinitul lângă mine, raiul întors în rod de măr și bine. Te iubesc, plămadă fertilă de urmași, val de mare în armonie de pași.
Te iubesc, ești gingășia lumii curate, în oglindă cu griji și lacrimi de moarte. Te iubesc de departe, ești speranță, ființă amăgitoare, consoartă de viață. Te iubesc, ești auroră boreală, fecioară cu prunc în formă ideală. Te iubesc, stăpână pură din culoare, abis e după tine și lumea dispare. Venus. O stea cu nume s-a întors pe Terra, sătulă să stea nemișcată pe cer, a tot privit nemulțumită atmosfera, pe aripi de foc a coborât din eter. Rază de lumină din pridvorul lunii, adevăr vrea după a sa putere, minciuni ia peste picior ca bunii, Terra să-i dea nume și mângâiere. Însuflețită vrea să fie ca mai înainte, iubire să simtă s-o strângă în brață, dragoste pătimașă și sărut fierbinte, parfum de flori și rouă în dimineață. Vrea iar mireasă ca la începuturi, lună de miere scăldată în mare, soare să prindă și apus în câmpuri, cer înstelat etern să aibă la picioare. Amintiri o poartă în trecut senin, în gingășie și plimbări agale subtei, amor pătimaș și după pahar cu vin, de toate raze fără multe scântei. Privirea aruncă în curți și în minți, le vede înfierbântate și pline de ură, nu-i asta Terra lăsată de sfinți, de sus ochii ei au altă uitătură. Acum ar vrea să urce la loc, înapoi, în lumea părăsită, rece, dar străluce, când gând nu o împacă că devine mai muțoi, pe Terra pe nimeni nu mai se duce. Nu știe că am privit-o ca pământean, de aici în fiecare seară, nouă, deși am îndrăgit-o, habar n-aveam, că are nume și-i plăcea rouă. Despărțire. Mă înjunghie Madonă cu mâna de iubită, săgeți de cupidon înfigem în piept, îmbrățișare tandră aruncăm de ispită, ultim sărut de condamnat pe drept. Parfumul tău lasă-mi ca amintire, împat iubirea ce mi-ai dat mereu, colț de zâmbet pe buze în adormire, sânul rotund cu ademenet de zeu. Cosița lasă-mi s-o mângâi de mi-e dor, ochii cu lacrima ce curge cristalină, suflarea să simt alături când mor, amorul înfășurat pe aceeași rădăcină. În singurarea iau-o cu tine departe, tot ce ne-a despărțit aruncă în nor, poteca pierde-o în hăul de noapte, regretă povestea ieșirii în decor. Gând păstrează cu ce-a fost frumos, atingeri gingașe pe tărâm de baz, patima iubirii și chipul drăgăstos, plăcerea din nățărmurit fantasm. Răsfoiești acum afile de poveste, cu rătăciri ursite de zâne dulci, nocturne din gânduri măiestre, amintiri trăite cu niște fătuci. Și încă una, Emin. De ce tras de mână timpul, nu s-a oprit să ne spună ce-a pățit Emin la timpul de a trecut peste măsură? Ce a înfuriat puterea de la surghiunit la minte? Cum l-a învins pe el durerea și a înjurat de cele sfinte? Singur a luptat cu soarta și a pus gânduri pe hârtie, scrisul a supărat poarta, trimis fiind în călătorie. Neînțeles ca blând luceafăr, tot a scris lui Veronica, iubirea tot strâns în cufăr, daruri pentru Mimițica. Grav bolnav într-un ospiciu, condeierul de temut, a sfârșit printr-un supliciu, pe nimeni nu a durut. Opozanți de la junime, că scrie, ziceau, în neștire, contra falei din mărime, fiind trimis la mănăstire. Și postum câțiva ciraci, nu-i lasă odihna în pace, îi umplu groapa de draci, vor vecia să-i dezbrace. Neodihnit și după moarte, lume bântuie cu scrisul său, mâhnir dusa până departe, la steaua spre Dumnezeu. Pensuta pe sub pădure, trec fetițele la mure. Pensuta pe sub pădure, trec fetițele la mure. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea,
pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea, pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. Eu mă duc după lui ele, ca să mă întâlnesc cu ele. Eu mă duc după lui ele, ca să mă întâlnesc cu ele. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea, pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea, pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. Încuită mura neagră, ocoli pădure întreagă. Pentru oi ca mura neagră, ocoli pădure întreagă. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea, pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea, pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. De-aș muri de dor de mure, nu mă mai duc la pădure. De-aș muri de dor de mure, nu mă mai duc la pădure. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea, pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. Zărzărea, zărzărea, zărzărică-i mândra mea, pe la poarta mândrei mele Gheorghiță trecea. Secretul fericirii. Am vrut să întreb pe copiii din iubire, de ce au ochii luminoși precum ziua? Am vrut să întreb pe înțelepții acestei luni, de ce au ei riduri de expresie? Am vrut să întreb pe părinții noștri ai tuturor, de ce tinerețea noastră trece și ia zborul? Oare bunul Dumnezeu nu ne-o redăruiește pentru nimic în lume, pentru absolut nimic? Dar cum timpul trecea și cu toate acestea miracolele se duc precum timpul plecând, ca frunzele toamnei sau precum vântul, mi-am spus deodată în cele din urmă. Cred că așa este și cu secretul fericirii. Când o avem, nu știm că totul trebuie să treacă. Atunci când trece, ne spunem că ea va reveni într-o bună zi. Dar spuneți-mi, oare nu este mereu adevărat? Că tot ceea ce vine, într-o zi va pleca pentru totdeauna. Că așa surâde cine mâine va plânge, că noaptea adâncă zilei noi îi face loc, că dulce și limpede este apa fântânii, că frumoasă ne rămâne cea pe care o iubim, că lumea este o grădină pe care trebuie să o cultivăm, că speranța este frumoasă ca o stea, că adevăratul curaj pierdut ni-l redă credința. Dacă veți găsi secretul fericirii, gândiți-vă a ni-l exprima cu niște cuvinte desprinse din adâncul inimii voastre îndrăgostite, care vin și urcă la suprafața unui petic alb de hârtie, precum din covorul de zăpadă ies ghioceii ca vestitorii primăverii înflorite. Și fie ca acest secret, viața a vă bucura. Vă mulțumesc! Și un al doilea poem, Chipul iubirii. Chipul iubirii este cel al oamenilor simpli și buni, care au impregnat pe obrazul lor dulceața pâinii celei bune. Chipul iubirii este orice fețișoară de copil, surzând, cântând, rugându-se, mulțumind sau plângând. Chipul iubirii este mângâierea maternă, doritoare a ne risipi cadouri de fericire. Chipul iubirii este înțelepciunea paternă, dorind să ne învețe despre lucruri diverse. Chipul iubirii este tandrețea unui prieten, din prima clipă și până la ultimul surâs. Chipul iubirii sunt credința în muncă, îndurarea, răbdarea și mărturisirea credinței. Chipul iubirii este iertarea greșelilor, când dăm celui slab precum dăm celui puternic. Chipul iubirii sunt semănăturile speranței în inima unui om pentru dragostea lui Dumnezeu. Chipul iubirii este adevărata dăruire de sine când putem ușura și ajuta prin aceea. Chipul iubirii este promisiunea ținută ce reînsuflețește surâsul și aduce atâta bucurie. Chipul iubirii este un om milostiv, ale cărui virtuți toate sunt ale unui suflet săritor. El seamănă pacea și redă încrederea, învățându-ne pretutindeni valoarea înfrățirii. Iarba verde bea proasă, să mă rătăcesc în lume nu mă lasă. Numai Dumnezeu mă știe cât am colindat,
Râule cu apă lină, lasă treacă de la mine cât de-am îndurat. Azi mi-e sufletul ca o zi senină, sufletul mi-e zi senină. Iarba verde de acasă, să mă rătăcesc prin lume, nu mă lasă. Iarba verde de acasă, să mă rătăcesc prin lume, nu mă lasă. Nu mă latră niciun câine, pietrele mă știu, și prin lumea cea trufașă. Știu acum că niciodată nu e prea târziu, să vezi prin pădure și să faci cămașă, fă-mi din umbra la cămașă. Iarba verde de acasă, să mă rătăcesc prin lume, nu mă lasă. Iarba verde de acasă, să mă rătăcesc prin lume, nu mă lasă. Stau acum să se unească cerul de pământ, cu lumina să-mi dă seamă. Nu mai rătăcesc prin lume ca o frunză-n vânt, de orunea și glasul lor mă cheamă, rădăcinile mă cheamă. Iarba verde de acasă, să mă rătăcesc prin lume, nu mă lasă. Iarba verde de acasă, să mă rătăcesc prin lume, nu mă lasă. Și astăzi vreau să vă citesc câteva din noua mea carte. Flori de gheață. Flori de gheață la fereastră ne încântau privirile. Mă dor amintirile din adolescența noastră, pe când ne juram credință privind gheața de pe geam și visam, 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 amândoi doar o ființă. Unde-s florile de gheață? Unde iarna de atunci când îmi dădeai dulci porunci cu un zâmbet larg pe față? Unde-s recile petale de pe geamul argintiu? Unde-i glasul tău hazliu, rostind poruncile tale? Unde-s visurile noastre din iarna de altă dat? Unde-i geamul încărcat cu flori de gheață albastre? Azi, chiar de-ar mai fi iubire, n-am putea la fel visa, căci geamul n-ar îngheța, fiind tera în încălzire. Minune, minune brună. Minune brună cu ochi mari și zâmbetul primăvăratic, din altă galaxie împari când în privire ai jeratic. Minune brună cu păr lung ce scade în valuri peste umeri, dacă mă chemi, îndată ajung, n-apuci până la doi să numeri. Minune brună, când te văd, mi se oprește răsuflarea și în pieptul meu e un prăpăd, zici că furtuna bate marea. Minune brună, când vorbești, în glasul tău natura cântă, ca-n minunatele povești ce sufletele ni le încântă. Minune brună, când mă atingi, mă simt ca în altă dimensiune, parcă se libera din chinci, parcă plutesc spre perfecțiune. Minune brună, nopți întregi, când stau uitându-mă la lună, mă tot întreb, oare înțelegi cât te îndrăgesc, minune brună? Rațiunea. Ochii tăi mi-aruncă raze dulci fierbinți. Rațiunea îmi spune că, de fapt, mă minți. Mâna ta îmi face semn de vino încoa. Rațiunea îmi spune, nu te du la ea. Gura ta îmi șoptește vorbe de iubire. Rațiunea îmi spune că e amăgire. Făptura ta întreagă îmi zice, te îndrăgesc. Rațiunea îmi spune, eu te părăsesc. Ce pot să fac oare? Mă întreb în gând. Atunci intervine inima, zicând, cât de insensibil ai putut să fii? Lasă rațiunea, ducă-se-n pustii. Te-ai dus.
Te-ai dus și sufletul te plânge, simțind că n-ai să mai revii. Plecarea ta inima înfrânge și zilele împar pustii, iar nopțile-mi sunt o corvoadă când îți văd perna neatinsă și disperării mă las pradă, iar perna mea e udă, plânsă. Te-ai dus și nu-mi vine a crede că fără o vorbă ai plecat, dar Dumnezeu e sus și vede cât sunt de trist și înlăcrimat și câte jale lași în urmă și câte gânduri negre-mi vin. Revino și durerea-mi curmă, cu zâmbetul cald și senin, cu ochii ca doi strop de rouă, cu chipul tău fermecător. Hai să încercăm o viață nouă, dar întâi lasă-mă să mor. Și se încheie mai vesel. Dilemă. Gândul către tine îmi zboară, dulce creatură, când erai tu bolnăvioară și mi-ai dat o gură și mi-ai spus să am răbdare, că va veni clipa să mai dai o sărutare când ți-o trece gripa. Gripa în 10 zile trece chiar și netratată, dar sunt 1000 ori 10 de atunci, dulce fată. Eu răbdare am un munte, n-ar fi o problemă, dar azi am tâmple cărunte și sunt în dilemă. Să mai treacă ani din viață, așteptăm momentul, sau să-ți recomand, dulceață, să-ți schimbi tratamentul? Omule tânăr cât ești, măi, nu știi să te prețuiești, măi. Umbli tu la după bani, parcă-i 3000 de ani, șai-la-la, șai-la-la în viață. Umbli truna după bani, parcă-i 3000 de ani, șai-la-la, șai-la-la în viață. Până ești tânăr de ani, măi, dai sănătate pe bani, măi. Dar de când ajungi bătrân, ai cumpărat, dar n-ai cum, șai-la-la, șai-la-la în viață. Dar pe când ajungi bătrân, ai cumpărat, dar n-ai cum, șai-la-la, șai-la-la în viață. Din bătrân e o vorbă mare, banii n-au nicio valoare. Poți să ai un car de bani, dacă sănătate n-ai, șai-la-la, șai-la-la în viață. Poți să ai un car de bani, dacă sănătate n-ai, șai-la-la, șai-la-la în viață. Așa cred că le iau bani, măi, că pot trăi mii de ani, măi. Dar vă spun că nu e așa, viața nu o poți cumpăra, șai-la-la, șai-la-la la viață. Dar vă spun că nu e așa, viața nu o poți cumpăra, șai-la-la, șai-la-la la viață. Ați văzut oameni bogați, măi, că nici ei n-au fost iertați, măi. Banii și averea lor nu le-au fost de ajutor, șai-la-la, șai-la-la la viață. Mai târziu sau mai aproape, toți sunt îndatori cu moarte, șai-la-la, șai-la-la la viață. Banii și averea lor nu le-au fost de ajutor, șai-la-la, șai-la-la la viață. Mai târziu sau mai aproape, toți sunt îndatori cu moarte, șai-la-la, șai-la-la la viață. Acum 2 săptămâni, la precedenta ediție a Cenaclului Armonii Carpatine, va citi eleva Andreea Giule. Am invitat-o și de data aceasta, numai că probleme de vacanță au împiedicat-o să fie alături de noi, dar a delegat pe unchiul său, domnul Nicolae Perniu, să citească în locul lui. Lucrarea ei, un mic roman, Summer Hunt. Ei iubește lumea englezită, lumea americană. Da. Se petrece într-o librărie acțiune. M-am apropiat de raftul cu romane de dragoste, zâmbind ca un idiot. Astfel, cei care mă vedeau probabil credeau că sunt nebun. Cotorul luces al romanului Jane Austen strălucea în lumina caldă a soarelui de vară, iar asta aproape m-a făcut să răsfoiesc cartea. Nu m-am gândit niciodată la mândrie și prejudecată ca la o carte care să merite citită, deși am descoperit literatura clasică în urmă cu 2 ani, când am angajat la librăria unchiului Field. I-am citit pe Dickens, Shakespeare, Wilde, Emerson, Thoreau,
Byron, ba chiar și pe surorile Bronte. Nu sunt cine știe ce fan al clasicilor, dar sunt mult mai liniștit atunci când citesc. Carter! Mă strigă Patrick de la intrare. Era un tip scund și mult mai slab decât majoritatea copacilor din zona, iar asta pentru că era atât de pretențios la mâncare, încât am început să-l cred anorexic. Bine că am dat de tine. Tocmai am vorbit cu băieții, vor să ne strângem la casa abandonată. Vorbești serios? Nu am mai ieșit cu ei de la plecarea Norei și a lui Casey la facultate. Nici măcar nu ne mai bagă în seamă când ne văd pe stradă. Ei bine, în seara asta se vor întâmpla multe. Hai să mergem, insistă el apucându-mă de braț. Am clătinat din cap refuzând să mă mișc. Sunt în tură, nu pot pleca. Frățică, unchiul tău nu se va supăra. Acu ține-ți gura și urmează-mă. Dacă nu vii cu mine acum, vei regreta toată viața. Nu am făcut decât să mă uit la el înainte de a-l urma. Ceva din mine îl credea, pentru că am avut încredere în el încă de când l-am cunoscut și nu m-a dezamăgit niciodată. Era ceva cu adevărat important dacă insista să-l însoțesc până la casa cea derăpânată. Nimeni nu mergea acolo, e o legendă veche despre fantoma unui copil care a murit în interiorul acelei case cu mult timp înainte să mai ne fi născut noi. Era curios faptul că băieții voiau să ne întâlnim acolo, dar și gândul că vor să reunim gașca îmi trecu prin minte și mă încânta într-un fel, deși ar fi fost mult mai bine decât să-mi petrec restul serii la librăria unchiului Phil. Nu ai de gând să-mi spui și mie ce se întâmplă acolo, nu? E surpriză, frățică! Ce prieten ți-aș fi dacă ți-aș spune? Întrebă Patrick când am ieșit din magazin. Soarele bătea atât de tare încât a trebuit să-mi mijesc cu ochii înainte de a mă obișnui cu aceasta. În librărie era destul de întunecat și de răcoare. Voiam să mă întorc, dar ce-ar fi vrut Patrick să-mi arate la casa abandonată părea ceva foarte important pentru el. Știi că nu-mi plac surprizele, am spus oftând. E, asta îți va plăcea, crede-mă. Ok, în regulă. Fie ca tine, dar să ne mișcăm mai repede până nu mi se arde pielea de tot. Patrick zâmbi, apoi își încolăci brațul în jurul gâtului meu. Pielea lui era caldă și era ușor lipicioasă din cauza transpirației. Nu l-am mai văzut niciodată atât de fericit, iar curiozitatea creștea în mine mai rău decât căldura. Soarele cobora la orizont, luându-mă până surprindere. Nu realizasem că se făcuse atât de târziu. Mă aflam la librărie încă de la primele ore ale dimineții și nu m-am uitat la ceas nici măcar o secundă. Probabil am avut clienți, nu știu. Sunt mereu printre rafturi și nu toată lumea știe că trebuie să strige după mine pentru a cumpăra ceva. Nimănui nu-i place să stea după vânzător. Dar cine a rezistat să lucreze în astfel de loc și să nu se piardă printre cărți? Când am ajuns în locul în care dorea Patrick să mă aflu, am fost dezamăgit, mai ales că nu era nimic în afară de niște ruine ale unei construcții vechi. Dar atunci când Carl, James, Casey, Jenny, Sean au tăbărât pe mine cu forța unei echipe de fotbal, mi-au trebuit câteva minute pentru a mă dezmetici. Era bucuria revederii. Săracă inima mea, săracă inima mea, fostam la doctor Cuie, fostam la doctor Cuie. Hai, hai, inima, hai, la multe mele mă dai. Hai, hai, inima, hai, pe lincios, pe după rai, la doctor și la potică, la doctor și la potică, și mi-o zis că n-am nimică, și mi-o zis că n-am nimică. Hai, hai, inimă, hai, la multelele mă dai. Hai, hai, inimă, hai, pe din jos, pe după rai. Poticaroșa mi-o zis, poticaroșa mi-o zis, leacul la inimă nu-s, leacul la inimă.
pe din jos, pe după rai. La inimă este un leac, la inimă este un leac, ce te lași omul drag, ce te lași omul drag. Hai, hai, inimă, hai, la multe ne mă dai. Hai, hai, inimă, hai, pe din jos, pe după rai. Citesc un fragment din romanul În pregătire al domnului Ion Dincă, Jigodia lui Tati. În curs de apariție acest roman. A doua zi, ora 15:30, punct. Grăbit, Tolomin frânează pe direcția porții pe unde ieșeau de la serviciu angajații, pe unde ieșea și Lorena. Oprește și așteaptă. Se terminase schimbul. Sirena dăduse semnalul de încetare a lucrului. Grupuri angajații ies voioși zâmbind, strângându-și bărbătește mâinile, salutându-se cu bezele lungi. Din mulțime se ivește și Lorena. Vede mașina, vede pe cineva lângă șofer și se apropie șovăind cu strângere de inimă. Jigodia, șoptește. Exact ce bănuia. Un val de furie îi năpădește trupul, o îndârjește. Grăbește pașii, înaintează hotărâtă. Ajunge la mașină, trage de portiera din față. Portiera blocată. Tolomin îi deschide portiera din spate. Lorena refuză. Insistă pentru cea din față. Dracu m-a luat, murmură Tolomin și îl deblochează, îi deschide în față cu gând să o lămurească, să o convingă că pasagera este un musafir și că trebuie tratată ca atare. S-o lase unde e și, ca o gazdă bună, să poftească ea, Lorena, în spate, că tot în aceeași mașină este, să nu fie îndărâmnică, nepoliticoasă. Însă, prins în flagrant, îi pierde graiul. În fața musafirului, Lorena, surprinsă, își mușcă iritată buza și face ochii mari. Jigodia din bancă. Impostoarea, fugara din autobuz, își zice. Și aceeași de azi de dimineață de lângă mașină, fustița scurtă, sulemenită, păr strâns în conci, rujată, pensată, creionată, uscățivă, o termin. Apoi, teatral, reținută, blândă, puțin manierată. Vă rog, poftiți în față, Duduie. Hai să evităm circul. Lascivă, lenevoasă, arborând o grimasă jalnică, Jigodia scoate mai întâi un picior cu pantof ascuțit, lăcuit oglindă, toc cui, înalt, picior gol până dincolo de jumătatea coafsei, apoi, cu aceleași gesturi și pe celălalt picior, și aruncând câteva priviri sfidătoare Lorenei, se transbordă pe bancheta din spate, urmărită de privirile doldora de scuze mângâietoare ale lui Tolomin. Întorcând puțin capul, Lorena îi șoptește peste umăr. Ultima dată, dacă mai îndrăznești, dracu te-a luat, nenorocito, te distrug, te deznod, îți mulți gâții din cap, jigodii ordinare. Puteai să o lași, măi, Lori, e o colegă, musafir, puteai să te așezi tu în spate. Își împroașcă Tolomin cu priviri reci soția, demarând brusc. Dracu, nu crezi că puteam să iau chiar un taxi sau chiar să merg pe jos? Am deranjat cumva? Cobor, vezi că ai ruși pe față. Hai, hai, știi, nu fă circ. Trage mai bine și închide ușa să nu te pierd pe drum. Tăcere iritantă, mașina gonește spre oraș, strecurându-se ca la raliu printre celelalte, fiecare cu destinație precisă, urcă înspre stejărelul din deal. Ajung să nu-și trădeze față de Lorena destinația, Jigodia deschide în sfârșit gura. Rămân la magazinul din față de pe stânga, Tolo, dacă nu deranjez. Aruncă o privire sfidătoare spre Lorena. Niciun deranj, măi, Lola. Dorința musafirului e lege. Vezi, dimineață la 6 punct, avem ședință cu directorul. Se acutizează și la noi problemele. Restructurări. Criza a sărit și la noi gardul. Scurtă abatere de la traseu, 10-20 de metri și cu un scârțit strident, mașina îngheață pe refugiu. Galan, Tolo, coboară, deschide portiera în dreapta și Lola, cu aceleași mișcări de picioare lascive, lenevoase, largi, coboară.
mai întâi pe dreptul, perfect întins, atingând pavajul, apoi, mai cu întârziere și cu încetinitorul pe stângul. Știa ea de ce. Să-mi cânt scozar bătrân ceva, să-mi cânt ce știi mai bine, că vin ți-oi da și bani ți-oi da și haina de pe mine. Că vin ți-oi da și bani ți-oi da și haina de pe mine. Să-mi cânt scozar bătrân ceva, să-mi cânt și din vioară, că doar s-o isprăvi cândva o viață atât de amară. Că doar s-o isprăvi cândva o viață atât de amară. Lăsați-mă lângă pahar, de viață niciun pasă, că sunt copil la nimănui și n-am nici bani, nici casă. Că sunt copil la nimănui și n-am nici bani, nici casă. Lăsați-mă aici să stau în crâșma întunecată, să beau, să plâng și-apoi să cânt că ce-am iubit odată. Să beau, să plâng și-apoi să cânt că ce-am iubit odată. Am pregătit două poezii. Despre adevăr. Unde este adevărul pe acest pământ? Cine a încuiat cuvântul celui sfânt? De ce oamenii, creația lui Dumnezeu, cred în idoli și într-un alt zeu? Adevărul alungă negura de pe glob, deschide ochii minții celui orb, face să crească floarea din pământ arid, alungă și potolește războiul fraticid. Bine și rău, adevăr și minciună, au adus între oameni război și furtună. Oare se vor termina acestea odată, iar oamenii în pace să se adune la oaltă? Adevărul este ascuns și greu de găsit. Numai omul cel drept și iscusit îl găsește după ce fruntea lui a transpirat și în taină la Dumnezeu s-a rugat. Cunoașteți adevărul și el vă va elibera, o spune Domnul în predica sa. Așadar, în genunchi să ne plecăm și de rău în veci să ne vindecăm. Vara la țară. Când soarele răsare dimineața, țăranii ies cu vitele din curți, ei cu trudă își trăiesc viața, bătătorind cu tălpile pe uliți. Și drumul ce duce prin câmpie e martor atâtor generații care au luptat ca să învie spiritul românesc al acestei nații. Mergând desculs pe această cale, priveam cum spicele de grâu și macul cu roșul din petale se legănau ca într-un frumos brâu. Pe întinsa câmpie de miriște, lăsam vitele să pască, costreiul verde ce după ploaie crește și așteptam ca pâinea să se coacă. De pe marginea liniei ferate, culegeam fraci cu gust dulce, vedeam cum trenul de departe apare parcă înaintând prin ape. Iar seara, când soarele apune, ne bucuram de a ei răcoare, luam în picioare a drumului pulberi și ascultam cum cântă grir. Regina nopții, o poezie inspirată din florile care le am în grădină. Ziua, cu florile închise toate, treceți neobservate, dar spre seară înflorite, parfumate și gătite, deveniți așa deodată regină încoronată. Și în zona îngrădită, peste flora adormită, sunteți singure în noapte, pete albe, luminate. Și mireasma voastră fină se împrăștie prin grădină, intră peste noi în casă și zicem, ce noapte frumoasă! Luna și ea se miră, ce stele sunt în grădină! Și tot cu gladiole, ceva...
mulțumesc. Frunzele spadă, lujere înflorite, flori colorate, toți vor să vă vadă. Adunate trei, ați făcut pe loc, sorcovă de vrei, roșie de foc. Dar sunt flori de vară, nu de sorcovit, și uneori spre seară plăcut de privit. În Africa găsite, descoperite, înalte, pe pământ răspândite, sunt binevenite. Aici, lângă casă, eu te voi picta pentru plăcerea mea și nemurirea ta. Și-am pornit pe drum de soare, dimineața pe răcoare. Și-am pornit pe drum de soare, dimineața pe răcoare. Să nu ajungă din urmă oile ce-ndeal în turmă. Și-am pornit pe drum de soare, să nu ajungă din urmă oile ce-ndeal în turmă. Și-am pornit pe drum de soare, și-am pornit pe drum de rouă, lume veche, lume nouă. Și-am pornit pe drum de rouă, lume veche, lume nouă. Ierbile vor cerui, cerurile vor ierbi. Și-am pornit pe drum de rouă, ierbile vor cerui, cerurile vor ierbi. Și-am pornit pe drum de rouă, și-am pornit pe drum de țară, și cu inima ușoară. Și-am pornit pe drum de țară, și cu inima ușoară. M-am rugat la Dumnezeu să stâmpească tot ce rău. Și-am pornit pe drum de țară, m-am rugat la Dumnezeu să stâmpească tot ce rău. Și-am pornit pe drum de țară, și-am ajuns pe vânt de munte, cerul mi s-a pus pe frunte. Și-am ajuns pe vânt de munte, cerul mi s-a pus pe frunte. Și-am strigat să mă auziți, bucurați-vă, trăiți. Și-am ajuns pe vânt de munte, și-am strigat să mă auziți, bucurați-vă, trăiți. Și-am ajuns pe vânt de munte, și-am ajuns pe vânt de munte, cerul mi s-a pus pe frunte. Și-am strigat să mă auziți, păi bucurați-vă, trăiți.